Salutare, fraților! Asta e primul meu vlog. Am ieșit și eu puțin la cardio aici, pe Copău. Ne plimbăm puțin. Ce să vă zic? O să fac niște videoclipuri de la sală. Și ce mai fac eu așa în timpul liber? Nimic mai mult. Și uitați aici. Frumos. Faci o plimbare aici dimineața. Și după ce încep ziua. Vă arăt și o masă de-a mea. O să mănânc niște orez cu fier de pui. Nimic foarte complicat. Și nu prea mai am chef să mai mănânc. Dar îi dăm aici. Că în ceva timp plecăm la antrenament. Îi dăm mai mult. Poate ne pompăm și noi cum trebuie. E destul. Și cu niște pui. Asta tot așa vreau. Cam așa, ceva. O să bag și niște sos de soia la orezul ăsta. Se intre mai bine și cam asta e. N-auzim. Ce face Gabi? Mergem la sală, nu? Mergem la sală. Șazele la oameni, cum e să ai 600 de miligrame de testosteron în tine la 26 de ani? Dar eu vreau oricum și... Am început astăzi cu un pullover. Am încercat să întind cât mai mult mâinile, să le păstrez cât mai drepte și să revin cât mai greu la forma inițială, cu o greutate care îmi permite maxim 8 repetări. Aceasta fiind o serie de lucru, nu vreau să depășesc 8 repetări și să mă duc cât de mult se poate în epuizat. Aceasta este a doua serie lucrătoare, unde încerc aceleași lucruri, să întind mâinile cât mai mult, să am un excentric cât mai lent și să ajung la un număr maxim de 8 repetări. Aici am trecut la al doilea exercițiu pentru spate. Sunt niște tracțiuni unde ne ajutăm de greutatea aparatului. Facem tot 8 repetări maxim. Încercăm să fim cât mai lenți pe excentric. Aici am trecut la a doua serie de lucru, unde puteți observa că încerc să fiu cât mai lent pe partea de excentric. Încercăm să mergem cu acest exercițiu cât mai aproape de o epuizare musculară, ca și în seria anterioară. Aici am trecut la al treilea exercițiu de astăzi pentru spate, un ramat cu bara, unde încercăm la fel să mergem într-un range de 8 repetări.
Am făcut mai puține aici, deoarece am dus mușchiul în epuizare totală. Aceasta este a doua serie de lucru unde încercăm să facem aceleași lucruri, să fim cât mai lenți pe excentric și să mergem în maxim 8 repetări până la epuizarea musculară. Încercăm să ținem spatele cât mai drept, pieptul scos în față, pentru a nu risca să ne accidentăm. Acum am trecut și la al patrulea exercițiu pentru spate de astăzi, un ramat de jos la aparat, unde încercăm să întindem mâinile cât mai mult pentru o întindere cât mai bună musculară și pe excentric să fim cât de lenți posibil. Acest exercițiu în antrenamentul meu are rol de a targeta partea superioară a spatelui, de asta prefer să am scaunul puțin mai ridicat. Și ca un ultim exercițiu din antrenamentul meu de spate, prefer să fac aceste fluturări la aparat pentru deltoidul posterior, unde încerc la fel să fiu cât mai lent pe partea excentrică și să merg într-un număr maxim de 8 repetări. Și cam asta a fost cu antrenamentul de astăzi pentru spate. Ne auzim data viitoare la un antrenament nebun de piept.